Această noapte este o noapte specială, e o petrecere în cartier și nu vreau să o pierd din greșeală. Așteptăm cu nerăbdare, dar mai e până diseară. Fără arme și bătăi, nimeni nu o să moară. Încă este 3 și toți sunt la basket. Mă îmbrac în training, iau țigare din pachet și mă întâlnesc cu câțiva să mergem la teren. Restul ne așteaptă acolo, se întreg la slam. Jucăm vreo 2 ore, echipa noastră e cea mai tare. Trebuie să plecăm, să fim gata fiecare, că înainte de Bairam dăm o raită prin oraș. Avem afaceri de încheiat cu niște vechi borfași. Pe la 8 în colț umplem vreo 3 mașini. Roțile scot fum, frate, când pornim. Acum că avem bani, agățăm și niște fete. La noapte suntem la Bairam și trebuie să avem ce? Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimon. Acum avem hașiș, femei și băutură. Suntem gata de petrecut, ai frate, încă o tură. După ce ne mai plimbăm, mergem direct la loc. Bairamul a început, casa a luat foc. Este aici lumea bună, tot cartierul, ridicați mâinile, a venit cartelul. De-abia acum paranghelia începe cu adevărat. Avem mult hașiș, ne apucăm de fumați. 2-3 jointuri, tot Bairamul e în transă. Bete moarte, femeile dansează pe masă cu muzica la maxim de la început. Stau toate puse în linie și dau din cur. Își unduiesc corpul de te fac pilaf. De încep să ai închipuiri cu ele în cearșaf. Așa că nu mai stați, haideți și voi să vedeți cum e în PTM când petrecem noi. Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimon. Marfă în Pantelimon, 2 câte 2 se duc pe rând către dormitor. Că treaba s-a încins și toți au chef de sex. Un amic de-al meu face afere cu Durex. Se bea, se fumează și se dansează și va fi la fel de tare până când se luminează. Cel care a dat Bairamul a rămas singur acasă. Măsa și taxul se întorc mâine după amiază. Mai e mult de petrecut, nimeni nu s-a săturat. Poate doar vecinii care se plimbă pe lângă pat. Dar ce să îi faci, e sâmbătă noaptea și se știe că noi nu dormim în ziua a 7-a. O să ne distrăm, nu o să ne oprim. Să continue Bairamul ne dorim. Decât toată viața fraier, mai bine o zi rege. Așa că hai cu noi Pantelimon petrece. Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimonul petrece peste lege, peste milă, peste 40 de ani. Peste lege, peste milă, peste 40 de ani. Stop 4, capăt 1-4. Fatal orice gest aici, orice joacă teatru. Sănătatea e cea mai importantă, ai grijă de ea. Pentru că gloanțele sunt rele pentru sănătatea ta. Cu cine morți mă crezi acum că vorbești? Cu cine morți mă crezi tu că te tocmești? Cu cine morți mă ai ajuns să faci afaceri? Ce știi tu de fapt de cine face și face? Nu facem parte, nu împărțim nimic și nu ne place să cerem. Mai bine nu om, vreau să zic când fac pulanii de gaburi și a lor emisiune. Șmecherie pot câmplie gaburi de televiziune. Aici e Pantelimon în 2000 la fel. Estul sălbatic îți prezintă anarhia din el. Așa că pat, ești în Est, București, capăt 14 gloanțe în cap. Peste lege, peste milă, peste 40 de ani. Peste lege, peste milă, peste 40 de ani. Câteva sticle de vin, niște băieți la colț de stradă. O privire mai ciudată, scandalul să înceapă și nu durează mult. Garda pare ca în filme, dar ți-am întins căpățâna pe asfalt mult prea bine. Cu pâta, mai bine plânge băta. Bă, fă pula mare doar atunci când știi că nu-ți intră în gură. Că s-ar putea să te trezești legat de un copac sau că vreo 2 ore de mers să te mângâie pe cap. Dacă sunt și bani la mine
ce grav. O altă treabă care poate să te aducă în fața mea doar o parte. Regulile nu le fac eu, îți vin cu viața. Aici te naști cum crești, așa trăiești, că ești în Est Europa, Est România, Est București, din Iopa de Limon. Peste lege, peste milă, peste fatul de citat. Din est tu să-l faci horidic să explic Libe și vorbași și ascultași ce vă zic. Nu e șmecherie să te pui cu oricine, dar e o șmecherie să ai un pistol cu tine și să folosești atunci când vrei să scapi cu viață. Să apeși pe trăgaș, să nu te uiți cine e în față, că sunt mulți, prea mulți căcați tari în muie. Îi bagi pe toți în seamă, ajungi la vârnaie. Baie se ridică cel ce are sânge în pulă, care știe exact ce cuvânt a fost fătură. Fiindcă pot cu simplă vorbă să ajungi la morgă, și mai pot cu simplu gest să ajungi în arest. Yo, afaceri cu opri și celulare, bagă mulți drogați, tot mai mulți la fârnaie. Unii mor de cuțit, alții mor de pistol. Tot nu-i bine atâta timp cât îmi aleg cum vreau să mor.